Discutăm în ultima parte a emisiunii, dragi prieteni, despre spiritism, despre doamna Nina Petre, în ce măsură domnia sa poate sau nu poate să facă cele ce sunt postate aici pe net, și anume fotografiază și vede spirite, încearcă să descopere persoane dispărute sau condițiile dubioase în care au murit unele dintre acestea. Face portrete robot ale criminalilor nedescoperiți, convorbiri telepatice cu animale vii, pozele și mesajele primite de la necuvântătoare vor fi trecute la capitolul animăluțe dulci. Așa. Am uitat să vă prezint, sau poate n-am vrut, cine știe, asistentele mele de astăzi, Ana Maria. Seara. Și Octaviana. Octaviana, știți că a fost și în finala de la fata de la Meteo, de la Canal D. Până la urmă n-a reușit. De ce n-ai reușit? Așa este, poate că n-a fost să fie. Poate că data aceasta voi avea mai mult noroc. Poate că nu te-a ajutat spiritul care trebuia să te ajute. Probabil, cine știe, poate să-mi spună doamna. Da? Ce părere ai despre această chestiune? Nu am apelat și nu aș apela niciodată la asemenea servicii și sunt de părere că, pentru ca acest fenomen să nu ia amploare mai mare decât a luat deja, ar trebui ca oamenii să nu mai caute serviciile acestor persoane. Ai văzut? Parcă ai fost la mis. Cu scuzele de rigoare pentru doamna, Ana Maria? nu aș apela la asemenea servicii. Din punctul meu de vedere, nu știu, nu sunt de acord cu aceste tehnici de abordare a viitorului sau a trecutului. Nu știu în ce calitate acestea sunt adevărate și dacă ar fi așa, cred că toate cazurile de crime sau așa vor fi rezolvate de cu doamna, nu? Da. Și nu prea cred O că este deducție adevărat. logică absolut corectă. Păi, fata mami, Nu mai avem nevoie de avocați, de polițiști, să caute detectivi. Încă n-ai avut necazuri Stai puțin, majore. că doamna Ajungi Nina tu Petre- și la mine până la urmă. Nici o problemă. Nu este adevărat. Dar trebuie să Tocmai asta citești. problema. Puișor, Oamenii când au probleme caută persoane ca dumneavoastră pentru că atunci sunt mai puișor, vulnerabile. dragă, ia lasă-mă un pic să-ți explic o treabă, că ești micuță tare. Găsești o mulțime de cărți cu profil parapsihologic, unde te poți documenta foarte bine, să afli ce sunt lucrurile acestea și cu ce se mănâncă. Bine? Până acum nu am văzut încă niciun caz rezolvat prin această tehnică. Păi nu știi, dragă, păi nu știi dacă n-ai lucrat Cred că cu dacă se mine. știa, era mediatizat, afla și lumea. Dacă n-ai lucrat Acum cu doamna mine... Nina Petre ne va da revelația serii. Unde este Elodia? Mai este, că e de acolo, de la Brașov. Aș mai dori să întreb și eu ceva. Un caz rezolvat de dumneavoastră, că tot spuneți că aveți atâtea puteri. Cazul Elodie. Așa. Un caz rezolvat. Cazul Elodie e rezolvat. Unde este Cum? Elodia? Se află într-o țară din nordul Africii, o duce bine, mersi. Păi asta au tot speculat, s-a speculat în presă chestia asta. Dar cine a spus că e moartă, n-a speculat, că n-a fost găsită? Nu, eu am spus că e moartă și n-am speculat. A speculat pentru că nu a fost Este găsită. convingerea dumneavoastră. Deci până când va fi găsită și nu se știe dacă va dori să se întoarcă în România, lumea o consideră moartă. E mult mai comod să o considerăm moartă decât vie. Păi și atunci care a fost scena care s-a petrecut în apartamentul ei? Cum o descrieți? O vedeți? Auziți, Scena o vedeți? Bărbatul, da, bineînțeles, s-a bărbatul cu întâmplat? femeia se mai ceartă. Și omul când se enervează, mai ales dacă e polițist, îi mai sânge. trage una cu dosul palmei, deci zboară Toate cele. sângele pe pereți. Aha, Este am înțeles. simplu, foarte simplu. Da. Haideți să mergem la lucruri mult mai concrete. Opinia mea, oarecum argumentată, este că e moartă și poate într-o bună zi am să o găsesc. Nu ca alții care o caută degeaba pentru rating. Dar am să vă spun ceva. Cineva se află într-un alt platou. Se numește Alexandru. Ne auzi, Alexandru? Da, vă aud, bună seara. Așa? Ne-ați putea spune câteva lucruri despre Alexandru? E aici, Păi să în stăm puțin vecinătate. de vorbă, nu? Alexandru, Eu sunt dispus să răspund la întrebări. Dacă doamna vrea să spun o scurtă poveste, pot să o spun, nu e nicio problemă. Oricum, sunt foarte curios să văd dacă reușește să mă repereze. Alexandru, îmi dai voie să mă exprim în felul acesta? Da, sigur că da, chiar vă Așa. rog. Ca să discutăm prietenește.
Eu n-am să-ți spun o poveste acum, că timpul nu ne permite, dar un mic dialog. Sigur că da. Ca să ne cunoaștem mai bine, putem susține, da? Puteți să mă întrebați tot ce doriți dumneavoastră. Îmi place vocea ta, să știi că ești o persoană tânără, nu cred că ai mai mult de 26, 27, 28 de ani. Ești un om ambițios, înclin spre latura artistică, se simte artistul din tine și te simți foarte bine în acest platou, ca dovadă că dorești sau chiar deja Ar putea reușești. să fie puțin mai cald în platoul ăsta, dar în rest mă simt bine, nu e nicio problemă. Mie nu mi-e frică, sunt reflectoare aici, însă eu cred că îți este frig mai tot timpul, pentru că ai slăbit prea mult în ultima vreme. Simt că ești puțin devitalizat. Cum? Ai ținut o cură de slăbire, că vocea ta trădează o anumită scădere în greutate. Trebuie să merg la medic? Poftim. Trebuie să merg la medic? Deocamdată nu, dar cred că ai fost deja. În stadiul în care te afli, ești un om sănătos, robust, dar mai ai nevoie de o scurtă perioadă pentru a te reface în urma curei de slăbire pe care ai făcut-o. Însă, oricum, vei depăși cu bine această perioadă și sunt convinsă că activitatea ta profesională se va desfășura cât se poate de bine. Ești un om tânăr, te invidiez. Eu sunt o persoană în vârstă, să știi. Și mă mir că încă mă mai simt bine și uite, mai vin în platouri de televiziune pentru a Ceva mai oamenii. concret, doamna Nina, ceva mai concret despre Alexandru, ne puteți spune? Concret ce anume? Vârsta am spus. Ocupație, În ocupația se simte omul care lucrează în domeniul media. Televiziune, și mașiniștii teatru. care repară aceste utilaje lucrează în domeniul media. Electricienii, mecanicii, producătorii, artiștii, cei care fac decorul. E foarte vast. Sunt aproape toate meserile din lume Care aproape e problema? aici. Cel puțin. Nu, doamna Nina, domnul avocat remarcă faptul că sunteți un pic prea generală și dacă puteți spune lucruri mai particulare despre el. Nu știu, înălțime, greutate, nu știu, lucruri mai concrete. În 2-3 propoziții cât le-a spus, cred că a spus destul până acum. Da? Are familie, nu are, are probleme, are copii. Domnul are familie. Bine, dar în ce sens? Că toți Doamnă, dar familie numeroasă sau nu? Ca să știu și eu dacă am copii prin alte părți. Nu aveți o familie numeroasă. Și nu cred că aveți copii prin alte părți, pentru că sunteți un om cinstit. Mulțumesc, da. De ce ar fi rău n-a avea copii prin alte părți, doamnă? Până la urmă, e chiar bine, că plătesc multe pensii alimentare. Acum depinde cum definiți copii prin alte părți. Nu, da, cum definește cinstitul, aș fi curios apropo de natura profesională a mea. Că spunea doamna că face și portretele robot ale criminalilor, dar nu știu dacă îi asociază și cu anumite crime, sau nu mai descrie așa. Uitați ce mă... Să știți că eu am făcut doar crime în bucătărie la viața mea. Da, păi v-am spus că sunteți un om sensibil. V-am spus, da. Mulțumesc. Problema dumneavoastră care este? Că nu mă întrebați ce realizări am avut eu în această meserie a mea pe care o practic de 15 ani. Cineva din public m-a întrebat. Nu m-ați lăsat să vă spun. Păi spuneți despre familia dânsului. Ce mai vrei să-i spun? Păi, oricine are familie, deci e imposibil aproape să n-ai familie. Cazurile sunt rarisime. Deci... Da, doar dacă nu e orfan de la orfelinat. Cum arată? Cum arată? Și să-i spun ce culoare are halatul dumnealui? Ce doriți dumneavoastră? Deci are un halat. Înțeleg, dacă vreți să spuneți despre culoarea să-mi spuneți cât e halatul, doamnă, dacă se poate. Oricum sunteți o persoană cam de statură mijlocie, așa că halatul nu este foarte lung. Nu, dar cât costă? Bine. Nu folosiți haine foarte scumpe. Mulțumesc. O iau ca pe un compliment sau ca pe... Nu, pentru că sunteți o persoană modestă și nu doriți să ieșiți în evidență prin ținuta vestimentară. Este căsătorit, doamna Nina? E căsătorit? Are copii? Eu cred că este. Și are copii? Aș spune că este un copil, dar... Da, eu sunt un copil, să știți. Este un copil sau are copii? S-ar putea ca acel copil să nu se fi născut încă.